Știți, oamenii sunt fascinați de orașele părăsite. E ceva fascinant de sinistru în legătură cu o zonă misterios goală. Ceața adunându-se în uși prin care nimeni nu a trecut de ani de zile, liane invadând case vechi, razele soarelui iluminând locuri de joacă ruginite, castele părăsite prăbușindu-se încet pe o colină îndepărtată. Practic, curiozitatea umană ne face dorni să aflăm care este povestea acestor orașe, care au fost ultimele urme ale vieții în acele locuri, asta dacă au trăit vreodată oameni pe acolo. Așa că astăzi vă voi prezenta câteva orașe abandonate care cu siguranță te vor captiva, așa că urmărește acest episod până la final, pentru că am lăsat un caz cu totul deosebit acolo și arată și tu susținerea față de munca depusă, dând un like acestui episod, abonându-te la canal și distribuindu-l la cât mai multă lume. Iar abonați săptămânii apar chiar acum pe ecran și dacă îți dorești să fii și tu unul dintre ei episodul viitor, tot ce trebuie să faci este să fii abonat. Ei bine, ce s-a întâmplat cu aceste zone cândva pline de viață? Locurile sunt abandonate din tot felul de motive: colaps economic, schimbare de regim, boală, război și dezastre naturale, iar fiecare ruină are propria sa poveste fascinantă. Ca să intrăm în subiect, discutăm despre cel mai cunoscut exemplu, cel mai aproape și probabil cel mai mediatizat, Pripyat. Știți orașul acela din Ucraina, care e fix lângă zona dezastrului din 1986 de la Cernobâl? Ei bine, după accident a devenit nu doar o victimă a radiațiilor nucleare, ci și un punct fierbinte în conflictul actual dintre Ucraina și Rusia. Cernobâl a fost practic izolat de restul lumii și lăsat să se degradeze în timp de decenii. Orășelul apropiat Pripyat a fost la fel afectat, cu toți locuitorii fiind evacuați. Este un amestec straniu de istorie, tragedii și politici conflictuale care se desfășoară în acel loc. Dar pentru că după acesta a fost făcut și un serial, haideți să discutăm despre altele pe care nu le știu atât de mulți. Haideți să vă povestesc despre un loc fascinant aflat chiar la polul arctic, un oraș sovietic abandonat numit Pyramiden. La un moment dat, acest oraș era un centru minier înfloritor, în special în timpul celui de-al doilea război mondial. Totuși, destinul i-a fost sortit să cadă odată cu destrămarea Uniunii Sovietice în anii 90. Situația s-a agravat și mai mult atunci când un tragic accident aviatic a avut loc în apropiere lângă oraș, luând viața unor locuitori. Împreună cu minereurile de cărbune din zonă, care deveneau tot mai neperformante și neprofitabile, orașul și-a închis porțile, iar locuitorii au plecat în 1998. Știți, zona câmpiei Salisbury din sud-vestul Angliei cuprinde câteva orașe care au fost folosite ca zone de antrenament pentru apărarea militară în timpul celui de-al doilea război mondial. Locuitorii care trăiau acolo au fost nevoiți să evacueze zona pentru a permite utilizarea militară, iar nimeni nu a mai fost autorizat să se întoarcă de atunci. Cu toate acestea, acum puteți vizita orașele fantomă Imber și Cophill Down din câmpia Salisbury ca turist. Dacă ajungeți în acea zonă, nu ratați să vizitați Stonehenge, unul dintre misterele antice pe care cercetătorii încă nu le pot explica. Ați auzit vreodată de orașul acesta? E locul de baștină al părinților lui Adolf Hitler. Într-un 1938 tensionat, după ce Germania a preluat controlul Austriei, Hitler a ordonat evacuarea cu forța a oamenilor din oraș și distrugerea acestei așezări. De ce a făcut asta rămâne un mister, dar unii presupun că încerca să ascundă anumite aspecte ale vieții sale. Este unul dintre acele momente din istorie care te fac să te gândești mai mult la trecutul uneori sumbru. Să vă spun, insula Hashima se numără printre acele orașe fantomă care ies în evidență. A fost cândva un loc plin de viață și prosper, dar când exploatarea minelor de cărbune s-a încheiat, totul s-a schimbat. Cu forma sa distinctivă, a fost botezat insula Kuirasat. La sfârșitul secolului al XIX-lea, era unul dintre cele mai aglomerate locuri de pe planetă, dar când zăcămintele s-au golit în 1974, muncitorii au luat-o la picior. Acum este unul dintre cele mai intrigante orașe fantomă din lume. Imaginați-vă că vă aflați la o discuție interesantă cu câțiva prieteni și le împărtășiți o poveste captivantă. Știți, ați auzit vreodată de Calhoun Wallet City din Hong Kong? A fost odată un refugiu pentru 33.000 de oameni și a fost poreclit cel mai arogant loc de pe pământ, în a doua jumătate a secolului al XX-lea. Chiar așa. Acum este complet pustiu. Imaginați-vă, era cât un cartier întreg cu 300 de clădiri interconectate. Când era în plină activitate, era un centru al crimei, drogurilor și afacerilor ilegale. Și uite ce intrigant este. Era un fel de teritoriu neutru prins între Hong Kongul britanic și guvernele chineze în designarea sa legală ca fort militar chinez.
Cele două guverne au decis în cele din urmă să demoleze orașul, iar locuitorii au fost evacuați pe parcursul a 5 ani. Începând cu 1993, demolarea a început, dar ruinele acestui oraș abandonat încă mai rămân. Despre insula Poveglia, ce știți? Ei bine, este un loc înfricoșător situat în laguna de lângă Veneția, care se spune că este unul dintre cele mai bântuite locuri din Italia. Turiștilor și localnicilor le este interzis să pășească pe insulă, care a fost folosită de-a lungul secolelor ca loc de exil pentru cei bolnavi, pentru a preveni răspândirea bolilor, începând cu ciuma bubonică și pentru a ține închise persoanele cu tulburări mentale într-un azil construit la sfârșitul secolului al XIX-lea. Insula mică a fost folosită ca loc de mormântare în masă, iar cenușa rămășiților umane constituie, se spune, până la 50% din solul insulei. Moartea a aproape 160.000 de oameni pe insulă i-a conferit numele de Insula Fantomelor. Aveți grijă, s-ar putea să fie înconjurată de unul dintre cele mai bântuite lacuri din lume. Să vă povestesc despre un loc abandonat care îți amintește cât de trecătoare sunt viețile și structurile umane. Satul Hutawan, situat pe insula Sengshan din arhipelagul Shanxi, este unul dintre cele mai magice exemple. Cândva un sat prosper de pescuit, locuit de 3000 de oameni, acum este aproape complet acoperit de kilometri de viță de vie verde și luxuriantă, după doar 2 decenii de părăsire. Această locație de bazm este populară printre turiști, dar e puțin greu de ajuns acolo, fapt care a dus la exodul locuitorilor în anii 90. Vizitatorii pot face drumeții prin sat, dar li se recomandă să evite clădirile goale, deoarece ar putea fi nesigure. Ce-i drept, nu e chiar locul cel mai fericit de pe pământ. Burj Al Babas trebuia să fie inițial un oraș înfloritor cu 732 de castele identice disponibile ca și case de vacanță pentru oricine putea plăti prețul de aproximativ $500.000. Cu construcția începută în 2014, planuri pentru facilități sportive, cinematografe și băi turcești, proiectul de $200 de milioane s-a destrămat, fiind finalizate doar 587 de clădiri. În 2018, criza valutară și a datoriilor din Turcia a început, iar dezvoltarea Burj Al Babas a dat faliment. Cu toate acestea, castelele perfecte, dar sinistre, ale orașului abandonat sunt încă acolo, cu turnuri, balcoane julie și pietre albe imaculate, așteptând ca cineva să vină pe un cal alb și probabil să le salveze de la o ruină inevitabilă. V-ați întrebat vreodată despre acele structuri ciudate care par să ridice din apă în estul Angliei? Ei bine, acele forturi au o poveste interesantă. Se numesc forturi Maxwell, numite după inginerul civil care le-a proiectat, Guy Maxwell. Dar ceea ce le face și mai fascinante este că fiecare dintre ele are propriul său nume: Rogue Sands, Knock John, Red Sands și Shivering Sands Forts. Construite în 1942 în timpul celui de-al doilea război mondial, aceste forturi navale înarmate au fost destinate să apere Marea Britanie împotriva aeronavelor inamice. Cu toate acestea, au fost scoase din uz în anii 1950 și lăsate să ruginească în estoarele Tamisei și Mersey, în sud-estul Angliei. Dar povestea nu se oprește aici. În 1960 și 70, forturile Maxwell au fost capturate de pirați, dar nu pirați în sensul tradițional, este vorba despre radiopirați. Paddy Roy Bate locuiește în fortul Rogue Sands încă din 1964. Celelalte forturi Maxwell sunt abandonate, însă pot fi vizitate cu barca. Un loc cu o istorie plină de aventură și inovație. Povestea orașului părăsit de Varga este una plină de război și rebeliune. Se crede că locuitorii acestui oraș libian au ajutat regimul lui Gaddafi și au fost alungați de forțele de rezistență. Gaddafi a fost detronat și ucis în 2011, dar foștii locuitori nu au fost autorizați să se întoarcă în casele lor originale decât recent. În 2021, doar 7.000 dintre cei 40.000 de locuitori inițial s-au întors, majoritatea locuind în case reparate parțial. Multe case abandonate pot fi restaurate, așa că există speranță pentru oraș. Este o poveste care amintește că uneori reconstrucția nu este doar despre ziduri, ci și despre reconstruirea vieților și speranțelor. Când uraganul Katrina a lovit New Orleans în 2005, sute de mii de oameni au fost alungați din casele lor din cauza distrugerilor extinse și a inundațiilor masive. Măsurile de protecție care erau în vigoare pentru a împiedica inundarea orașului cu altitudine scăzută au cedat, iar locuri precum Six Flags New Orleans au fost complet acoperite de apă și lăsate să-și urmeze soarta. Acum rămâne un parc de distracții părăsit și înspăimântător, atins doar de decădere și aligatori. Cu un aer straniu, panoul de la intrare tot mai arată închis din cauza furtunii.
Ei bine, Craco a fost fondat în anul 540 după Hristos, însă cel mai vechi edificiu din el datează din secolul al XI-lea. Chiar dacă a trecut prin diverse boli și probleme cu criminalitatea, orașul a rezistat sute de ani, până când mama natură a decis să-i pună capăt. Alunecările de teren și cutremurile din secolul al XX-lea au făcut ca și clădirile să devină nesigure pentru locuire, transformând acest oraș într-un loc abandonat. Cu toate acestea, Craco a avut parte de momente de glorie în lumea filmului. A fost o locație populară pentru filmări, inclusiv pentru filmul James Bond din 2008, Quantum of Solace. Ați auzit de Valea Morilor din Sorrento, pe coasta Amalfi din Italia? Este un loc plin de poveste și istorie. Acolo, în Valea Adâncă, se află mori vechi de secole care macină făină și cherestea. Această vale a fost sculptată inițial de o erupție vulcanică și modelată apoi de apele râurilor. În 1866 s-a construit piața Tasso, separând valea de marea înconjurătoare. Acest lucru a dus la o umiditate incredibil de ridicată, ceea ce a determinat mulți localni să fugă de condițiile insuportabile. În schimb, s-au ridicat alte mori în apropiere, iar cele vechi de făină au căzut în uitare și au fost abandonate în 1940. Înaintea izbucnirii pandemiei din 2020, existau planuri de reamenajare a acestor mori, dar proiectul a fost stopat de atunci. Am lăsat pe final, așa cum v-am spus, și un caz mai ciudat, să-i spunem așa, Salton City. Acesta are o poveste mai aparte. În anii 1960, orașul a fost dezvoltat ca o comunitate de vacanță, deoarece se bucura de o combinație unică între un lac de interior și un deșert deschis frumos. Dar pe măsură ce lacul devenea tot mai poluat, planurile pentru o destinație turistică nu s-au materializat niciodată, iar ceea ce exista din oraș a fost abandonat rapid. Salton City a cunoscut o oarecare renaștere în ultimii ani. Este un loc desemnat de recensământ cu aproximativ 5600 de locuitori astăzi și are cel puțin un motel, cu un total de 4 camere. Să sperăm totuși că nu va intra în lista celor mai bântuite hoteluri din America. Și cam astea au fost orașele părăsite pe care vi le-am prezentat astăzi. Dar dacă vă doriți să vedeți și altele, găsiți un episod mai vechi pe canal în care am prezentat alte orașe părăsite și acelea la fel de captivante. Iar dacă ai rămas până aici, vreau să-ți mulțumesc enorm și să știi că apreciez acest fapt, să te rog să dai un like acestui episod, să te abonezi la canal și să distribui la cât mai mulți oameni, pentru că asta mă ajută foarte, foarte mult. În cazul în care n-ai văzut, am postat un episod interesant cu 20 de locuri de vizitat în 2024 în România, pe care te invit să-l vizionezi în continuare pe canal. Chiar acum poți vedea membrii canalului care sunt și cărora le mulțumesc, iar dacă vrei să fii membru, o poți face din secțiunea alături de pe canal sau de pe linkul din descriere. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram, pentru că și acolo mai postăm lucruri pe care nu le vedeți pe YouTube. Voi ați urmărit Stația Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!